Biblia spune că mai bine într-o casă de jale decât într-una de petreceri, pentru că în locuri ca acestea vedem cât de trecători suntem și de aceea, sigur e neplăcut, dar așa Dumnezeu a hotărât, uneori nu avem răspuns la aceste lucruri. Sunt o grămadă de întrebări și nu avem răspuns la ele. Însă doresc ca Dumnezeu să binecuvinteze familia Îndoleată. Amin. Pe toți aceia care suntem aici, Dumnezeu să ne binecuvinteze. Am vrea să ne ridicăm cu toți în picioare și am vrea să ne rugăm Domnul și prin fratele Timotei va rosti o rugăciune și Domnul să-l binecuvinteze. Suntem aici, Doamne, Tată din ceruri, în această seară, în această casă de jale, pentru că așa ne-ai spus Tu că este mai bine să mergem într-o casă de jale decât într-o casă de petrecere. Doamne, ne-am adunat în jurul acestui sicriu pentru că Tu ai hotărât ca la o vârstă atât de fragedă această fetiță să o chem la Tine în veșnicii și dorim din toată inima, Dumnezeul nostru, să lași mângâiere peste familia aceasta îndoleată. Doamne, este o familie care suferă în această seară, este o familie care stă în jurul acestui sicriu și Tu, care ești Dumnezeul mângâierii, cred că în această seară poți să lași binecuvântare și mângâiere peste această familie, Doamne. Mă rog, mângâie mama, mângâie tatăl, Doamne, mângâie pe cei de aproape, pe cei ce simt această durere în inima lor, Dumnezeul nostru, Tu ești Cel ce poți să dai mângâiere, Doamne. Mă rog, prin cuvântul Tău, în seara aceasta, să aduci mângâiere, Doamne. Mă rog, prin Duhul Tău cel Sfânt, Tu care cunoști orice inimă, Doamne, Tu care cunoști inima zdrobită, cred că în această seară poți să o mângâi, Dumnezeul nostru. Doamne, mă rog pentru toți care suntem adunați aici. Vedem că suntem trecători. Se moare la o zi, la o lună, la 5 luni și viața noastră este scurtă pe acest pământ. Ajută-ne să învățăm din cuvântul Tău cum trebuie să trăim viața noastră pe pământul acesta. Mă rog, Doamne, Tată,
să te folosești de slujitorii tăi care vor vesti cuvântul tău, să-i umpli de puterea ta, Doamne. Mă rog pentru cei care suntem aici, pentru cei care nu cunosc încă cuvântul tău, ajută-ne să ne pregătim, Dumnezeul nostru, pentru ziua când va trebui să ne întâlnim cu tine, Doamne. Îți mulțumesc pentru că ne asculți. Tată iubit din ceruri, în numele lui Iisus m-am rugat și încă o dată te rog, lasă mângâierea ta, Doamne, peste familia îndoleată. Cred, Tată, că ne asculți pentru că ne-am rugat în numele lui Iisus. Amin. Fratele Întorel va avea un cuvânt. Evanghelia după Ioan, capitolul 14, aș vrea să citesc 3 versete. Cuvântul Domnului spune în felul următor, pagina Sfânta Scriptură, 1045. Să nu vi se tulbure inima. Aveți credință în Dumnezeu și aveți credință în mine. În casa Tatălui meu sunt multe locașuri. Dacă n-ar fi așa, v-aș fi spus. Eu mă duc să vă pregătesc un loc. Și după ce mă voi duce și voi pregăti un loc, mă voi întoarce și vă voi lua cu mine, ca acolo unde sunt eu, să fiți și voi. Amin. Amin. Ocupăm locurile. Iubită familie, îndoliată, iubiți frați și surori, în seara aceasta suntem alături de familia greu încercată. Sigur că uneori, prin prezența noastră aici, dovedim că suntem alături și nu numai, dar ne rugăm Domnul ca Domnul să mângâie familia îndoliată și pe toți aceia care suntem rudenii mai apropiați sau mai îndepărtați. Dumnezeu să lase mângâiere pe fiecare. Dragii mei, va mai cânta orchestra o cântare, după care fratele Beni din Londra va avea un cuvânt în seara aceasta pentru cei care suntem aici, pentru familie, pentru toți care suntem alături de familia îndoliată. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Toți am putea să vorbim sau oricare am putea să trecem și să primim cuvânt. Oricum sunt momente care nici voi nu aveți răspuns, nici noi. Dar să vă spun sigur, are Dumnezeu. Mi-a plăcut cum v-au încurajat frații. M-am uitat la copii și mi-a plăcut să simt și ei la un eveniment la care nu le place. Acum eu, ca bunic, mă întreb cu întrebarea voastră de părinți tineri, de ce dă Dumnezeu o fetiță la doi părinți să se îndrăgostească de ea? Că te îndrăgostești de când e în burtă. Apoi te îndrăgostești după ce o naști în greu. Și pentru ea e visul, e când știi că e băiat sau fată.
îi vei pune nume. Gândești ce faci în viață, că faci nu pentru tine, faci pentru copii. Și atunci îți pui întrebarea cu o boală neobișnuită, necunoscută, și să plece de aici, la vârsta asta, și să spună Dumnezeu, a fost o altă circumstanță. Că nevăzut în cosmos, Dumnezeu a stat de vorbă cu Lucifer și a zis, am 2 oameni pe pământ, am o familie. L-ai văzut pe neprihănitul meu Iov? Nu e nimeni ca el. N-a auzit Iov, n-a știut familia, n-a știut niciun om de pe pământ. Undeva în cosmos s-a purtat o discuție. Și Dumnezeu a spus, îți permit să te atingi de lucrurile Lui, de cei drag Lui, de ființe, de vitalitate. Tot ce are El ca parte frumoasă. Și în aceeași zi pierde și își pierde 10 copii. Și am spus, soră, v-ați întrebat dacă este vreun răspuns. Și am spus, într-o zi un neprihănit și a văzut 10 sicrie puse una lângă alta și o groapă comună unde urmau să fie puse 10. Se uita spre cer și nimic. Se uita în jos și vedea o groapă. Se uita la mulțime de oameni care arătau cu degetul și spuneau ceva s-a întâmplat rău în viața lor. Și în această seară s-a citit cuvântul, aveți credință în cine? În Dumnezeu. Ce credință? Ce fel de credință trebuie să avem noi? Pentru că sunt lucruri câteodată care ne întreabă Dumnezeu, așa cum a venit la Iisus Hristos, că a zis, aveți credință în Dumnezeu, a zis Iisus, și aveți credință în mine. Și a spus, Domnul, crezi? Și o femeie a zis, cred. Alt om a zis, cred. Dar ajută necredinței mele. Lipsea partea de credință. Își dorea. Există o altă parte de credință în care ne spune Dumnezeu ce se întâmplă. V-ați întrebat de fetița asta. Ce ați vă spune Dumnezeu? Poate n-a zis nimic. Vreau să vă spun ceva de credință. Într-o zi, 3 tineri credincioși li s-a arătat cuptorul și li s-a arătat un chip. Alegeți. Vă închinați sau vă aruncăm în cuptor? Și au spus, noi credem. Dar ce credeți? Noi credem într-un Dumnezeu. Și cum credeți? Dacă ne scapă, El poate. Dar nu ne-a spus. Trebuie să fie o credință și când nu zice Dumnezeu nimic. Lidia și Vasile, sunt lucruri care se întâmplă în care Dumnezeu nu ne vorbește niciodată nimic. Dar credința are forma ei. Dacă ne scapă Dumnezeu, înseamnă că a vrut. Nu ne-a spus că ne scapă. Dacă nu ne scapă, înseamnă că vrea să fim cenușă. Asta e credință. Credință înseamnă și când Dumnezeu nu-ți vorbește. Și vreau să vă gândiți la multele lucruri și descoperiri și întrebări ale voastre. Dacă Dumnezeu mi-ar spune, poate nu spune. Pentru că vreau să vă spun, credința aceea adevărată e încredere neclintită în lucrurile sperate, nevăzute. Cum să vă spun că e adevărat ce a zis fratele, că este un suflet? Păi nu l-ați văzut niciodată sufletul în fetița asta. Voi ați văzut trupul ei. Voi n-ați văzut niciodată sufletele noastre, dar noi existăm ca suflet. Și Dumnezeu spune, aveți credință în mine. Sunt prezent aici, dar nu-L vedem pe Dumnezeu. Răspunsul la problemele de viață l-are Dumnezeu, care ne spune, aveți credință. Pentru că ființele pe care le-ați văzut nu au dispărut. Aveți credință, spunea Iisus, în mine acum, că eu mă duc la Tatăl și când mă duc vă pregătesc un loc. Și gândul ăsta de încheiere vreau să vi-l spun. Credința asta bună în Dumnezeu și în Iisus e că lucrurile care credem că le pierdem, Dumnezeu spune că nu le-am pierdut și mi-a plăcut gândul, fraților. Și eu vreau să mă rog pentru credința voastră. Lidia, vreau să mă rog pentru credința ta.
Dumnezeu te-a văzut o mamă vrednică să vorbească mamelor tinere și fetelor și feciorilor că poate să plece în veșnicie o fetiță tânără. Vasile, Dumnezeu te-a văzut un bărbat puternic. Nu-i ușor lucru ce-l spun, dar îl spun înaintea unui Dumnezeu care vrea să auzim vocea. Va găsi vrednici să vorbească oamenilor, copiilor și părinților. Să spună copiilor că și ei trebuie să fie tot timpul curați și să spună la părinți și voi tot timpul purtați-vă frumos, pentru că sunteți responsabili de viața voastră și într-un timp responsabil și de viața copiilor. Eu mulțumesc lui Dumnezeu pentru credința care a făcut-o să fie tare. Și ascultați-mă, aș vrea după focul ăsta să rămâneți aur. Și când vom vorbi de voi, să spunem, au trecut printr-o încercare, dar uite ce valoare a făcut Dumnezeu din ei. Și eu vreau să mă rog pentru credința voastră. Vă invit pe toată adunarea de Domnul să ne ridicăm și aș vrea să mă rog lui Dumnezeu ca Dumnezeu din cer să facă cum știe El. Există o frumusețe a unui Dumnezeu de care vorbesc, care se descoperă. Dumnezeul ăsta de care predic eu nu e un Dumnezeu de văzut de ochi, dar are frumusețea Lui că se descoperă. Și mă rog să se descoperă ca răspuns la multele întrebări, frământări și dureri care le aveți voi de părinți în inimă, voi bunici, voi cu mătuși care sunteți aici și noi toți. Să avem ochii deschiși de Dumnezeu și luminați de El. Că El când ne luminează de aici, în întunericul ăsta, ne arată cerul. Aveți a mai răpus o viață. Îmi doresc să vină ziua aia când moartea să fie înfrântă. Doresc ziua care să vină cât mai repede, să nu ne mai moară copiii, să nu ne mai moară părinții, să nu mai fie deschisă nicio groapă în cimitir. Doresc să vină ziua aia în care moartea să fie legată și împreună să fie aruncată în locuința morților și pecetluită pentru totdeauna acolo. Amin, amin. Dar dacă mai trăim încă în lumea asta, aș vrea să ne dai credință în Tine. Amin, amin. Domnul meu, te rog să dai credință unei mame. Amin, Doamne, numele Lui Tu Iisus. cunoști inima ei frântă. Zidește, Doamne, numele Tu Lui Iisus. cunoști durerea care o are ea. Tu simți ce simte o mamă. Tu înțelegi ce simte un tată când pierd, când au scăpat și au ținut în brațe. Și când văd că au pierdut și nu mai pot avea aici niciodată. Dă-le credință în momentul ăsta. Amin, numele Lui Iisus. Că aici lumea asta e nesigură. Că aici niciun om n-a ținut, ne-a fost drag ceva. Dar dă-ne credință că dincolo avem totul. Și eu nu știu felul în care te vei descoperi, dar te rog să mângă inima lor. Amin. Ai balsamul tău de vindecare, ai balsamentul tău, ai mângâierile tale. Într-o lume stresată și tulburată și agitată, tu ne-ai spus să nu ne tulburăm. Asta nu o putem face noi, dar ne poți ajuta Tu. Ajută familia Petriț. Ajută pe toți cei care sunt aici, Doamne. Să nu se agite, să nu se tulbure. Ajută părinții care își dau seama că dacă mai țin copii de 1 an, de 2, de 5, e un har pe care le-ai dat. Că lor le-ai dat un copil și încă l-au între ei. Și acum spun, recunoaștem că harul tău l-a ținut. Dă-le înțelepciunea să se uite la ce au acum și să-ți mulțumească, să nu fie tulburați, Doamne. Și apoi ajută-ne pe toți care suntem aici să te vedem pe Tine. Am pierdut un suflet curat și sfânt. O fetiță care numai ce s-a născut și care nu știu cât a știut să plângă, dar n-a știut să-și exprimă durerea, voința de a trăi aici în lume sau că vrea să plece. Sunt întrebări care ne macină mintea aici în lumea asta, dar sunt răspunsuri pe care ni le dai în momentele astea. Că ai
Doamne, Tu, o descoperire a Ta, deschide-ne ochii să Te vedem pe Tine și să vedem cerul Tău și să vedem locul unde plecăm. Ai mai chemat un suflet de aici și îți mulțumesc, Doamne, ne doare, dar recunoaștem că e voia Ta. E voia Ta să se nască o ființă și e voia Ta să plece de aici din lume când hotărăști o ființă. De aceea te rog, mângâie familia. Amin. Amin, Doamne. Leagă rănile. Amin. Și când va trebui această familie să fie folosită de Tine, pentru că mă rog pentru ei să întărești. Amin. Amin. Că dacă nu vei veni, Lidia va trebui să mângâie o mamă cândva. Că Vasile va trebui să mângâie un tată cândva. Să spună că ești un Dumnezeu care în cele mai adânci vă întins mâna și ridici pe oameni. Că atunci când orice orizont e închis, Tu aduci pentru ei speranță. Și eu știu că îi vei întări, că nu-i vei lăsa să se piardă, că nu-i vei lăsa, Doamne, din mâna Ta, ci că vor simți dragostea Ta și iubirea Ta, îi încredințez în mâna Ta. Poartă-le de grijă și veghează asupra lor, asupra copilașului care l-au în familia lor și să fie recunoscători pentru că Tu ești Tatăl lor și noi împreună cu ei să-ți mulțumim Ție. Că-i voia Ta și noi trebuie să o acceptăm. Că liniștea și pacea o primim când spunem, Doamne, asta e voia Ta și ne supunem ei și Te ascultăm pe Tine. Mulțumesc din toată inima, lasă pacea Ta peste noi și fie Duhul Sfânt mângâierea noastră a fiecăruia. Amin. Amin. Vă invit să vă așezați. Pentru că știu și am vorbit cu familia, slujba mormântării va fi mâine, la ora 13, ora 1, da? Dumnezeu să ne binecuvânteze și să fie... Vom trăi în continuare unul lângă altul. Să ne ajutăm. Vom fi în continuare unul lângă altul. Satul ăsta e mic. Lumea asta e mică. A ajuns așa planeta asta ca un sat, că știm. Lidia, ne-am rugat pentru voi, Vasile. Ăștia din Dur m-au sunat mereu. Ne-am rugat. Și vreau să spun ceea ce mi-a fost gândit. Aș fi vrut să-mi spună Dumnezeu ceva pentru situația asta. Și nu mi-a spus nimic. Avem în biserică proroși. În fiecare dimineață avem rugăciune o oră. În fiecare dimineață. Și ne-am rugat pentru elegii. Dumnezeu n-a spus nimic. Aș fi vrut să ne spună cuvinte că. Aș fi vrut să ne spună că pleacă. Aș fi vrut. Oricum nu ești pregătit. Și atunci Dumnezeu probabil nu mi-a spus. Dar vreau să vă îndemn și să vă spun, credeți. Credeți că asta a fost voia lui Dumnezeu. Și că lucrurile care nu le vedem noi acum, într-o zi, vor fi deslușite. Și cum ne vedem noi unii pe alții acum, este o altă lume a sufletelor, a spiritului, a lui Dumnezeu, care e aici cu noi. Noi nu vedem. A Domnului Iisus care e aici cu noi. A îngerilor lui Dumnezeu. A unui suflet care a plecat, care e ca un înger. Noi nu suntem îngeri, noi vom fi ca îngerii, dar până atunci să ne ajute Dumnezeu, pe El să-L slujim. Și noi vrem întotdeauna să vă mângâiem, să vă îmbrățișăm. Dacă cândva vreunul dintre noi, părinți, de vreo situație, va zice ceva, vreau să spun în numele unor oameni aici, iartă-ne. Știți ce vreau să spun? Pentru că m-am confruntat în consiliere cu mulți oameni. Vor veni oameni cu răspunsurile lor la problema voastră și poate nu va fi și de mulțumire pentru biserica din Lodra, pentru frații care ați fost acolo, care le-ați fost o mână întinsă, care ați fost cu ei. L-am întrebat pe fratele păstor, am fost și am făcut binecuvântare. Dar fetița asta mică s-a făcut binecuvântare. Și că nu le gânat-o nimeni. Apreciez frați Dumnezeu și aveți credință în Domnul Iisus. Amin.